Bună seara, stimați spectatori. A mai trecut o săptămână, cu bune, cu rele, viața merge mai departe. Stimați spectatori, astăzi o să discutăm despre cum este văzut la noi învățământul profesional. Am ca invitat pe doamna profesor dr. Beatrice Carmen Zelinski, fostă, prezentă și viitoare directoare la Liceul Agricol și Industrie Alimentară Vasile Adamache din Iași. Spun fostă, prezentă și viitoare prin faptul că de-abia și-a dat din nou concursul de manager și bineînțeles că l-a luat cu brio. Brio care este același brio identic cu modul în care conduce Liceul Vasile Adamache. Eu o felicit din tot sufletul pentru dăruirea cu care se luptă cu greutățile și de multe ori cu morile de vânt pentru a face ca acest liceu să funcționeze. Stimați telespectatori, tema de astăzi este deosebit de importantă. Știți care este cea mai mare pagubă produsă României după intrarea în Uniunea Europeană? Cele 5 milioane de forță de muncă, de oameni bine instruiți, care s-au dus să muncească pentru țările din vest, fostele țări coloniale. Și ca să vedeți cât de importantă este această forță de muncă, cele 4 țări care aparțineau Europei de Est și astăzi sunt integrate în Uniunea Europeană, au produs un plus Uniunii Europene, un plus financiar, de 400 de miliarde de euro. Vi se pare mult? Puțin? Asta este valoarea forței de muncă. Degeaba ai mașini, degeaba ai clădiri, degeaba ai orice care nu mișcă și nu gândește, dacă n-ai forță de muncă. Forța de muncă creează plus valoare. Omul în sinea lui este cel care prin muncă a generat dezvoltarea perpetuă a omenirii de la unealta piatră până astăzi la unealta robot. Ce să mai spunem mai sus de robot? Nu știu ce ar putea să fie în domeniul muncii. Ar mai fi ceva? Nu, inteligența artificială, dar parte păi, din ea este și la robot. Da, robot. Sigur. Atât de important. Haideți să încercăm cu doamna directoare, proaspătă directoare, uitați-o cum arată, arată bine, ca întotdeauna, să vedem ce s-a întâmplat în sistemul profesional, de învățământ profesional, pentru că întotdeauna mai vine un ministru, mai vine cu o reformă și dacă numărăm 31 de ani de societatea din asta modernă care ne-a dus la distrugerea economiei românești, constatăm că niciunul de fapt a stricat ce era bun, n-a apucat să pună ceva bun la un loc. Să vedem, această reformă duce cumva la atragerea tinerilor pentru acest învățământ profesional? Doamna director, profesor doctor Beatrice Carmen Zelinski. Aveți cuvânt. Bună seara dumneavoastră și telespectatorilor. Mulțumesc pentru invitație. Ce să vă spun? Poate n-ar trebui să fim atât de tranșanți și să spunem că toate schimbările au adus numai lucruri negative. Eu am spus, dumneavoastră. Da, vă spun din perspectiva unui pedagog care sigur a văzut în ultimii 30 de ani diversele modificări care au fost în domeniu și am prins și acea școală profesională pe vremea când sigur era practică doar în mediul economic și foarte bine realizat. Am prins și perioada școlii de arte și meserii și mai nou a introdusă din nou școala profesională.
întâi prin programul Alegeți Drumul, ulterior prin programul normal de școală profesională de 3 ani. Avem și noi clase de învățământ profesional la școală. Cred că marele plus sau marea plusvaloare pe care a adus-o învățământul profesional actual este acela că se poate dezvolta și în forma parteneriatului public-privat. Asta este de vreo câțiva numai. Sigur, din perspectiva aceasta a antrenării și a coparticipării, dacă vreți să-i spunem așa, agenților economici într-un parteneriat mult mai real, care să presupună efectiv utilizarea cu ghilimele de rigoare a forței de muncă reprezentată de ucenicii noștri, da, de elevii noștri, în spațiul acela în care pot face practica efectiv. Este un început bun. Poate nu s-a dezvoltat atât pe cât s-ar fi așteptat toți factorii de decizie și vă spun sincer că și la nivelul nostru al școlii, al fiecărei școli în parte, așteptarea nu este, rezultatele așteptării nu sunt așa cum ne-am fi dorit. Și probabil că vina este din partea amândurora părților, adică o vină există și din partea noastră, că poate n-am promovat suficient de mire această formă de învățământ dual, poate că n-am găsit întotdeauna cea mai bună calificare care să se pună în acord cu cerințele pieței muncii, dar cu siguranță o vină este și din partea cealaltă, poate în primul rând a legislativului care n-a dat suficient de mult, n-a oferit suficient de multe oportunități agenților economici care să beneficieze. N-a gândit un sistem legislativ care să creeze un mecanism cu acest învățământ dual care să funcționeze. Corect, pentru că vedeți, în Germania funcționează foarte bine și funcționează de atâția ani sau în alte țări, dar la noi încă nu funcționează bine. Nu știu dacă sunt anumite zone și anumite școli cu tradiție și cu parteneri economici, dar din afară, companii mari, care funcționează foarte ok la Brașov, la Oradea, dar la noi în zona nord-est și chiar cu preponderență în Iași, în județul Iași, n-aș putea spune că deschiderea a fost. Sunt companiile acestea mari care sigur sunt mult mai atrase. Însă există, ar trebui să existe, și eu aici mă refer strict la domeniul agricol sau la industrie alimentare. Ar trebui să existe și, de exemplu, vă dau un exemplu, fermieri mai mici, nu neapărat fermieri de calibru, că sunt din aceștia în județul Iași cu care colaborăm foarte bine. Dar vechea poveste, copiii noștri nu, în primul rând nu și-au dorit, pentru că el face un calcul simplu economic și spune eu ca să investesc într-un elev 3 ani cu toate facilitățile pe care ar trebui să le asigure, această investiție nu mi-o scot. Nu mi-o scot după aceea reflectată în plus valoarea de la el, pentru că elevul s-ar putea să finalizeze și să nu rămână angajat acolo. Asta pentru... 90%? Nu știu cât la sută, dar... Și nu... când ești mic și păduchios, n-ai forță. N-ai forță, dar știți care este? Cred că când ești mic și păduchios, neputincios, ghilimele de rigoare, neputincios poți lua financiar. 2-3 tu, 2-3 altul și așa mai departe și poți să-l crești tu. Adică eu cred că agenții economici... Dar 2-3 știți cât înseamnă? Înseamnă mult până bani, la urmă pentru bani. Cineva care are un potențial financiar mic. Pe de altă parte, știți, eu cred că și agenții economici, dacă vor să câștige ceva, trebuie să riște și să investească într-o formare. Nicăieri în lumea asta... Dar săracul, dacă discutați de agricultură, riscă să nu plouă, riscă să ploaie mult, riscă să bată vântul, riscă să vină grindina. Și câte nu riscă? E adevărat, nu-mi spuneți că noi știm la școală cum e. Pandemia ne-a adus neajunsuri la modul că lucrările agricole din fermă nu le-am mai făcut 100% și cu elevii. Le-am făcut mai mult cu oamenii care lucră, cu muncitorii, da? Cu personalul nedidactic. Și nu le-ați făcut la timp. Și nu le-am făcut întotdeauna pentru că n-am avut chiar la momentul ăla. După aceea, vremea este clar că un factor care este o amenințare permanentă. Adică, la fel, am avut perioade 2 ani secetoși. Budatul cu... Și atunci dacă vă amenință cu o ploaie, nu mai e niciun cu o ploaie nu mai spun, adică am încercat să ne descurcăm. Sigur că în agricultură trebuie să nu cont de toate lucrurile astea. Noi fiind liceu agricol avem fermă didactică în care efectiv trebuie să facem noi. Nu trebuie să scoatem producție, nu prin asta supraviețuim. Dar este și asta o formă de a avea venituri proprii, de a putea le utiliza după aia, de a le reinvesti. Deci eu știu asta, dar știți, probabil că
Veriga slabă este și conexiunea, legătura asta a noastră, a școlilor cu agenții economici și cu, în general, cu mediul privat, deși s-au desfășurat întâlniri cu oamenii din mediul de business, cu camera de comerț la care am participat noi, inspectoratul școlar, mă rog, reprezentanții, și care teoretic au pus niște lucruri la punct. Practic, când ajungi la partea aia pragmatică, realitatea de zi cu zi demonstrează că, de fapt, din câte școli sunt în Iași, din câte clase de învățământ profesional, un procent destul de mic sunt de învățământ profesional dual. Eu nu spun că... Eu aș crede că un procent foarte mare ar fi de învățământ. Ar trebui să fie foarte bine să fie procent mare, dar nu este. Dacă să zicem că avem, nu știu, 3.000 de clase, n-am idee câte sunt la nivel de județ. Acum să vă spun, din astea, dacă sunt un procent... Eu vă dau exemplu la mine în școală. Deci din numărul total de clase de profesională, doar o singură clasă este pe învățământ dual, cu un partener tot așa mai mare. Ei, și a fost pandemia, fiind în domeniul industriei alimentare, lucrurile n-au mers chiar foarte bine. Și economic aveți. Da, noi dar nu este dual, adică ei nu susțin, avem, pe toate specializările avem clase, este foarte ok parteneriatul. La dual apare reticența aceea, pentru că trebuie să-i dea încă o bursă de 200 de lei, trebuie să-i dea echipament, trebuie să-i asigure transport, realizarea analizelor medicale gratuit și așa mai departe. Sunt mai multe tipuri de facilități pe care trebuie să le facă. Și atunci, dacă îți faci un calcul, apropo de ce spuneam, este evident că, cel puțin în perioada investiției, a formării acesteia inițiale, nu ai nimic de câștigat. Adică rezultatele nu sunt așa cum s-ar fi aștepta probabil. Dar pentru o investiție ulterioară, din punctul meu de vedere, cred că ar trebui să-și dea seama și agenții economici că e asta una dintre variantele de a crește oameni, să-i formeze bine pentru a putea să se oprească și să-i folosească ulterior. Este, dumneavoastră aveți perfectă dreptate, numai că pe sistemul legislativ actual înseamnă că investești, cheltui bani pentru un tânăr și când a terminat de primit bani, spune pa, mă duc la altul. E adevărat, dar dacă s-ar face, știți, eu nu că sunt mare fan sau am rămas cu comunismul, dar știți cum făceam toți atunci, sau eu nu făceam că n-am terminat după 90, dar mă rog, cei care, cum făceau acea, când terminau, erau obligați să se ducă 3 ani măcar undeva, stagiatura, da? Deci stagiatura era obligatorie, până la urmă, dacă statul a investit... Să nu cumva să vorbiți de legătura lui Mihai. Dacă vorbiți la elevii dumneavoastră, niciunul nu știe, vă spun eu. Deci erai obligat. A fost, ca să lămurim până la capăt, a fost presiunea nobilimii de a lega iobage de glie. Nu, n-aș fi mers atât de departe, dar ideea, eu nu spun că este bună metoda asta sau că mă rog, dar eu am dat doar un exemplu prin care, până la urmă, și angajatorul respectiv, da, deci agentul economic, ar putea să îi responsabilizeze dacă odată a investit și l-a format într-un anume fel, să-l facă după aia să rămână măcar o perioadă, să-și poată deconta cheltuiala aceasta realizată în formare. Nu știu, mi-a venit acum. Asta la un meseriaș. Da, gândiți-vă la un medic care are 6 plus 5 sau 6 sau 4. Dar eu aș face la oricine chestia asta. Plus un doctorat, da, în perioada. Da, aș face. Seama ce cheltuială. Păi, și se duce pe gratis în Franța, în Anglia, în Germania. Despre asta vorbim. Adică eu aș face un gen de contract din acesta în care să-l oblige pe om să poată, dacă nu, să plătească tot ce s-a investit în el. Exact. V-am ascultat cu multă atenție. Ați luat apărarea colegilor și e normal să faceți așa ceva, manifestând un spirit de castă. Dar eu, când m-am referit și la cadrele didactice, mă refeream la cadrele didactice care patronează un liceu în care niciun elev nu și-a luat bacul sau diploma, adică bacalaureat. Acolo cum putem cataloga un astfel de lucru, pentru că numai în măsura în care ceea ce spuneți are un spirit constructiv, nu vreau o critică, ci pur și simplu de a încuraja. Știți de ce? Pentru că există, constatat de mine, și o anumită comoditate. Nu mai văd o implicare cum face Carmen Zelinski când are treabă să duce, fie sâmbătă, fie duminică, până pe seara târziu, ci pur și simplu
mi-am terminat orele, pa. Dar elevii n-au înțeles nimic din ce se preda la școală, se duce. N-am auzit să-i cheme într-o sâmbătă dimineață la niște ore suplimentare de a mai lămuri niște lucruri. Deci, eu am impresia, dacă greșesc, vă rog să mă contraziceți, că la o parte din profesori lipsește ceea ce trebuie să aibă în primul rând profesorul, dragostea de elev. Acum, sigur, eu am să mă refer strict la școala mea pe care o cunosc, la colegii mei pe care îi cunosc, la copiii noștri pe care îi cunosc atât de bine și aici am să-mi permit să fac referire. Mi se pare un lucru normal. Vis-a-vis de prima întrebare legată, de prima referire a dumneavoastră legată de ce ar trebui să se întâmple cu liceile care nu au deloc procent de promovabilitate la BAC 0, noi mulțumim divinității, ca să spun așa, am fost în top anul trecut, în medie. Mulțumesc colegilor dumneavoastră și dumneavoastră, da. În top, deși perioada a fost foarte grea, a fost foarte bine pentru că am avut un procent situat în media națională, dar gândiți-vă că media națională rezultă... Peste sau sub? Nu. Puțin peste. Puțin peste. Dar media națională, acel 71%, 72% cât a fost anul trecut, a rezultat și din liceele teoretice, care de regulă au peste 90, 95, uneori 100%, foarte multe. Și atunci liceele tehnologice întotdeauna au un procent mai scăzut. Și asta înseamnă că totuși s-a făcut. Și acum, vis-a-vis de s-a făcut și chiar am fost foarte mulțumiți. Un liceu tehnologic situat în media națională, mie mi se pare chiar foarte exact, o realizare foarte bună și asta, așa este, este meritul în primul rând al colegilor noștri, profesori și al copiilor, al familiilor care s-au implicat, pentru că aici toți au conlucrat ca să fie bine, chiar dacă situația pandemică a fost de așa natură încât a determinat așa niște, eu știu, minusuri care au mai apărut. Acum, ce ar trebui să se întâmple, din punctul meu de vedere, probabil că iarăși sunt foarte radicală, un astfel de liceu ar trebui evident transformat, dacă ar fi să, într-o școală profesională, care să nu ceară performanță extraordinară, inclusiv obținerea acestei diplome de bacalaureat, regândit cumva altfel și sigur că oriunde procentul este scăzut ar trebui găsită, cum să vă spun, ar trebui găsită în primul rând cauza, pentru că există niște cauze, clar, una, două, trei, cinci, mai multe, care să determine acest lucru. Ce ați spus referitor la profesori, da, este foarte adevărat. Cei care se uită la ceas și pleacă imediat cum s-a sunat sau poate au plecat cu 5 minute înainte de finalul orei, vin la serviciu, dar nu sunt în totalitate dedicați și atunci trebuie să ne referim la marea parte a profesorilor care sunt dedicați, spun eu, pe care îi interesează ceea ce fac copiii și ca situație la învățătură, să fie empatici cu situația lor socială, cu emoțiile lor, cu trăirile lor, lucru care se întâmplă la noi. Și să știți că la noi la școală s-a venit și sâmbăta, chiar dacă a mai fost pandemie, asta pentru că s-au recuperat niște ore, s-au mai recuperat practică, s-a mai, că în agricultură mai vii și sâmbăta, că asta este. Nu mai vii. Lucrezi și sâmbăta. Exact. Și mai să spun un lucru, că la semănat și la strâns nu e păcat și te iartă Dumnezeu dacă muncești duminica. Da. Ați auzit vorba asta? Da, știu, de la bunici, mă rog, când da, mergeau. Și doi, s-au făcut ore din acestea remediale de pregătire pentru copiii care, sigur, au solicitat sau care, pe care i-au identificat profesorii că ar fi în situația de a nu promova, ori remediale, prin mai multe, știți, colegii noștri au făcut foarte mulți ani la rând muncă patriotică, ca să zic așa, făcând pregătire. Mai nou s-a făcut prin acest proiect ROSE inițiat de minister prin Banca Mondială și cu susținerea cât de cât financiară a colegilor, deci n-au mai făcut doar pe degeaba, ceea ce este un lucru bun. Și aceste ore de pregătire au fost făcute și în format fizic, dar unele au fost făcute online. Să știți că au dat rezultate, chiar și așa. Adică și noi continuăm și anul acesta, suntem în al cincilea an, avem prelungire, da, încă un an, și pentru că mai au fost bani pe care i-a redistribuit ministerul și s-a văzut de la an la an și prin indicatorii pe care i-am realizat că au dat rezultate. Probabil că și nu suntem noi singurii beneficiari, sunt foarte multe licee din țară, cred că peste 1000 la vremea când a început, 1000 și ceva de licee din țară
Și eu zic că în mare parte cam toți și-au atins un anumit target în momentul în care au început proiectul ăsta și și-au pus în vedere anumiți indicatori. Și ăsta era unul. Deci cel mai important indicator în cadrul proiectului era să crească promovabilitatea la bacalaureat, respectiv să se reducă absenteismul. Astea erau cele două. Și cu toate eforturile, cu ceva timp în urmă, Ministerul Educației venise cu o idee ca elevii care obțin sub 5 la evaluarea națională să fie obligați să meargă la o formă de învățământ profesional. Cu sau fără vocație se impune în felul acesta cuiva să aibă o meserie. E normal, e firesc, e eficient sau doar o idee? Acum, să știți că asta nu este cuprins în legislație, că evaluarea națională și, mă rog, tot în legea educației pentru în următoarea perioadă va trebui să dea admitere la liceu, lucru care se întâmpla mai de mult, știți, da. Dumneavoastră, mă rog, într-o formă sau alta, sunt discuții cum să aplici, de fapt nu sunt discuții, când legislația este prinsă modalitatea. Dar eu zic că este obligatoriu să dai o admitere la o formă de învățământ, în felul ăsta triind pe cei care au capacitatea de a urma forma de învățământ față de ceilalți care pur și simplu pierd vremea. Dacă e să mă întrebați, și cheltuie banii societății. Pe mine, în afară de testele acestea, sigur, standardizate, pe care le face ministerul, din punctul meu de vedere, la anumite școli și nu doar la cele vocaționale, că la cele vocaționale se întâmplă așa, adică la liceul de artă, la liceul sportiv, la ăștia dau probe, mă rog, practice. Asta ar fi culmea. Dar să știți să că eu... Acolo. Da, fără să ai deloc. Eu aș da și la alte școli. De exemplu, eu aș da și la un liceu agricol un test din ăsta de aptitudini, pentru că știți, ajunge... Și am să vă spun de ce, poate să mă explic. Poate e ciudat, poate... Ajungem la un moment dat, după ce copilul vine, pe baza notelor luate la evaluarea națională și, mă rog, la media pe care a avut-o în clasele 5-8, vine cu o anumită medie și ajunge într-o clasă de agricultură, pentru că atâta medie a avut el. Bineînțeles, și nu știe ce e o vacă. Și pe baza opțiunii făcute în scris, împreună cu părinții, cu diriginții în mediu, în gimnaziu, și ajunge la clasa de agricultură. Și la clasa de agricultură primul lucru și cel mai important este că face practică. Și practica se face unde? Într-o fermă. Cu văcuța. Sau cu văcuța. Depinde de specializare. Ei, problema știți care este? Că ajunge să spună că nu poate pentru că este alergic, că nu poate că îl doare spatele, că nu poate că este soare, că nu poate că nu știe, sau că nu știe acum că nu poate, dar măcar îi arăți. Și atunci ajungem în situația în care niște copii care vor termina anumite specializări, apropo și de văcuță, că sunt unii care, să știți, că n-au văzut, chiar n-au văzut în realitate, doar în filme, să vină la astfel de specializări și atunci, nu, din punctul meu de vedere, nu este în regulă. Asta nu înseamnă că orice elev ar trebui neapărat să fi făcut lucrări agricole de performanță înainte sau să fie, dar poate că unele cât de cât și să fie și dreptul copilului de a veni undeva unde să-i și placă. Adică dacă părintele îl trimite... Să ai o atracție. Da, dumneavoastră spuneați acolo că dacă e normal. Eu cred că da, eu cred că e normal să facă și altceva dacă nu are o medie suficient de bună, pentru că poate el este foarte bun într-o meserie, dar nu contează asta pentru că părinții vor să îl scoată neapărat licențiat. Și atunci percepția asta că... Și atunci dacă... cumpără o diplomă. Da, percepția asta că trebuie musai să ai o diplomă, indiferent cum și indiferent și în ce domeniu... Și o pune bunica la bucătărie. Indiferent în ce domeniu, doar să ai și să fii licențiat, dar tu de fapt, nu știu, să predai, nu, să te duci într-un tramvai și să vinzi bilete, habar n-am, să vinzi bilete la cozi de stradă, asta nu e în regulă. Da. Deci... Doamna directoare, Teleemul este o firmă comercială. Deci să-i dăm posibilitatea să facă puțină publicitate. Deci publicitate.